Capitolul Când va fi sfârșitul lumii. În urmă cu câtva timp am avut o discuție cu un industriaș. El m-a bătut pe umăr și mi-a spus: "Domnule pastor, e bine că le spuneți tinerilor să aibă o purtare frumoasă." Eu i-am răspuns: "Ca să fiu sincer, trebuie să mărturisesc că nu-mi fac mari iluzii despre aceasta. În Biblie scrie că inima omului este rea, încă de când e tânără. Și tare mi-e teamă că îndemnurile nu ajută prea mult. Eu aș vrea cu totul altceva." "Da, ce anume?" "Aș dori mult ca acești tineri să devină proprietatea Domnului Isus și să fie, acum și în veșnicie, copiii lui Dumnezeu." Îi explic eu. Răspunde el, "Domnule pastor, cum puteți să spuneți așa ceva, să rămână totuși cu picioarele pe pământ? Un cuvânt bun, nu-i așa? Să rămânem cu picioarele pe pământ." Atunci am râs tare și l-am întrebat: "De fapt, pe care pământ vreți să rămâneți, domnule director? Încă n-ați observat că de mult se clatină pământul de sub noi? Cred că nu e nevoie să fii director în industrie ca să-ți dai seama că pământul de sub picioarele noastre a devenit extrem de nesigur. Asta e teama care umple pe omul de azi. Toți tânjesc după siguranță, dar nu o află nicăieri. Unul își pune bani într-o bancă elvețiană, altul își construiește un buncăr în Bolivia. Siguranța trebuie să se afle undeva. Totuși, simțim cu toți că la urma urmei ea nu există. De aceea nu e de mirare că întrebarea despre sfârșitul lumii este tot mai actuală. Cum e cu sfârșitul lumii? Da, este un semn al timpului nostru că întrebăm tot mereu când va fi sfârșitul lumii. Acum câțiva ani a apărut o piesă de teatru de cunoscutul scriitor elvețian Dürrenmatt, Fizicienii. Piesa se termină cu aceea că unul din fizicieni face un prognostic foarte sumbru. Este inevitabil ca omenirea să folosească într-o zi bomba atomică și să se distrugă astfel singură. Iată textual concluzia piesei. Undeva în spațiu, pământul radioactiv își continuă revoluția în jurul axei la nesfârșit și inutil. Ai impresia că și vezi acest pământ pustiu răsucindu-se în spațiu, fără viață și fără țel. Când un scriitor modern vorbește cu o sinceritate atât de brutală despre sfârșitul lumii, merită să luăm aminte. Dar eu nu cred că are dreptate și că într-o zi pământul radioactiv se va răsuci în jurul axei lui fără niciun rost. Dacă ea spune asta domnului Dürrenmatt, el ar întreba: "De ce nu credeți? Nu e concluzia logică a ceea ce se petrece sub ochii noștri?" Iar eu i-aș răspunde: "Pentru că în Biblie scrie altfel. Domnul Isus a spus: neamul omenesc nu va trece până la sfârșit. Așa că nu se va întâmpla cum ziceți dumneavoastră, chiar dacă așa pare să fie. Bineînțeles că totul depinde de prognosticul de viitor pe care vrem să-l credem. Există două metode ilegale ca să se convingă cineva despre viitor. O metodă e cea pe care a imaginat-o Joseph Goebbels. Ea constă în a imagina pur și simplu cum va arăta viitorul. Îl aud încă spunând: în 5 ani orașele noastre germane vor fi mai frumoase ca oricând. Metoda constă deci în a proiecta propriile imagini dorite în ceața care învăluie viitorul. Maestrii în această metodă sunt așa numiții martori al lui Jehova. Cei mai în vârstă dintre noi poate că își mai amintesc. În 1925 au fost afișe la toate colțurile străzilor: milioane de oameni care trăiesc acum nu vor muri. Acest slogan a provenit de la studenții în Biblie și apoi, în anii care au urmat, au fost mai mulți morți ca niciodată în istorie. Acești oameni și-au imaginat pur și simplu ceva roz pentru viitor. Mai târziu, ei și-au schimbat numele în martorii ai lui Jehova și acum probabil că născocesc iarăși ceva. Cealaltă metodă ilegală este că cineva se lasă sfătuit de prezicători. Mărturisesc că la asta nu mă pricep deloc și n-aș vrea să înțeleg nimic din ghicitorie, spiritism, astrologie, radiestezie, horoscop sau mai știu eu ce. Aș vrea să vă spun de ce nu vreau să știu nimic despre toate acestea. În Biblia mea scrie de câteva ori cam așa. Așa vorbește Domnul: dacă se duce cineva la cei ce cheamă morții și la ghicitori, îi voi nimici
sufletul din mijlocul poporului meu. Deoarece însă pentru mine e un lucru atât de prețios să aparțin de poporul lui Dumnezeu și să fiu mântuit, m-aș feri de contactul cu lucrurile acestea. Iar dacă cumva ai făcut-o, te rog de dragul mântuirii tale, du-te într-un loc liniștit, cheamă-L pe Iisus, mărturisește-ți păcatul și roagă să-ți dea iertare. Eu m-am hotărât să mă încred în cuvântul lui Dumnezeu din Biblie, deoarece, în primul rând, este evident că El poartă pecetea adevărului. În al doilea rând, oamenii din Biblie au spus, așa vorbește Domnul. Există deci o cale justă, corectă, de a afla ceva despre viitor. Biblia vorbește cu noi despre viitor. Când ultimul război a ajuns la punctul culminant, Gestapoul mi-a interzis să mai predic. Nu mai aveam voie să călătoresc ca să țin conferințe. Numai în Essen nu mi se interzisese încă. Și chiar dacă țineam în fiecare seară o oră de studiu biblic în vreo pivniță din orașul distrus de bombe, aveam totuși mult timp la dispoziție pe care l-am folosit studiind în amănunt Apocalipsa lui Ioan, ultima carte a Bibliei. Am fost captat în chip deosebit de marea actualitate a mesajului ei și mi-am propus să împărtășesc și altora puțin din ceea ce am învățat. Acum aș dori să vă arăt ce spune Biblia precis despre viitor. 1. Isus vine iarăși. Biblia o spune foarte clar. În punctul central al așteptării creștinilor stă marele eveniment că Hristos cel disprețuit vine iar în glorie. Când s-a înălțat la cer, ucenicii stăteau acolo și se uitau după el cum dispare în alte dimensiuni. Un nor l-a ascuns de ochii lor. Și deodată stau doi soli al lui Dumnezeu lângă ucenici și spun, acest Iisus va reveni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. Iisus vine iarăși. Din dimensiunea lui Dumnezeu va reveni Domnul Iisus într-o zi în glorie în lumea noastră tridimensională. Aceasta este nădejdea creștinilor. Trebuie acum să vă povestesc simplu cum mi s-a revelat acest mesaj oarecum străin. Acum vreo 35 de ani am venit ca tânăr pastor într-o parohie de mineri la Essen. Între cei cam 12.000 de mineri stăteam eu, tânăr de 27 de ani. Nimeni nu vroia să știe nimic despre mesajul meu. În mijlocul parohiei se afla o piață mare, pustie și tristă, înconjurată de blocuri de locuințe muncitorești. Într-un colț al acestei piețe rămăsese o căsuță mică în care am amenajat curând o săliță unde am început să țin studiu biblic. Era frumos când vedeam oamenii venind unul câte unul, câțiva mineri, comuniști și liberi cugetători, care voiau să audă ce-o fi având de zis popa, câteva măicuțe, câțiva copii, 2-3 tineri. Lucru curios totuși, această mică adunare care se încropise a avut darul să stârnească toată populația parohiei. În cele din urmă am ajuns să fim deranjați de fiecare dată. Odată au aruncat cu pietre în geamuri, atunci ne-am pus obloane. Altădată zornăiau pietrele aruncate în aceste obloane. Data următoare au jucat fotbal cu o conservă goală de tinichea, drept în fața ușii săliței noastre, astfel că nu se mai putea înțelege înăuntru ce se vorbea. Altădată au defilat cu fluiere prin fața săliței noastre, apoi au cântat, de nimica nu ne temem, nici de Dumnezeu, nici de împărat, căci noi înșine putem viața să ne-o mântuim. Iar noi cântam înăuntru, Domnul mă iubește și mă mântuiește. Ce vremuri! Într-o zi a fost deosebit de greu, parcă se deslănțuise tot iadul cu diavolii lui. Și atunci s-a întâmplat ceva ciudat. Un obiect greu s-a lovit de ușă și a căzut jos cu zgomot. Mi-am zis, acum au aruncat o bombă. Și apoi am auzit cum fugeau acei oameni. Nouă, ni se făcuse inima cât un purice. Afară se făcuse liniște. Am deschis ușa și am văzut pe jumătate într-o băltoacă un crucifix mare de fier pe care îl cunoșteam. Ei îl smuseseră de la un cămin catolic din apropiere și îl aruncaseră în ușa noastră, ca și cum ar spune, iată-l pe Hristosul vostru în murdărie cu el. Era o seară sumbră de noiembrie, ploua, iar pe pământ, în balta de apă, zăcea crucifixul. Eu stăteam în picioare, la marginea pieții, pustii, înconjurată de locuințe și de puțuri de mină.
În spatele meu stătea mica adunare, tremurând de teamă. Ochii noștri erau ațintiți asupra chipului Mântuitorului răstignit care zăcea la picioarele noastre în noroi. M-am gândit, Dumnezeu ar fi avut mii de motive să lase lumea pe calea pierzării și totuși nu o face. El îl trimite pe Fiul Său. Și acest Fiu al lui Dumnezeu face ceva nemai auzit. El ia vina noastră asupra lui și se lasă pironit pe cruce. În loc ca omul să cadă acum cu fața la pământ înaintea acestui Mântuitor și să îi se închine, el îi ia chipul și îl aruncă în noroi. Așa scuipă omul pe Dumnezeu în palma întinsă. Dar să știți, cel puțin oamenii aceștia mai simțeau ură împotriva lui Isus. În zilele noastre, oamenii nici măcar nu mai urăsc. Ei îi aruncă crucea în noroi în mod conștient, cu o deplină indiferență. M-a cuprins în seara aceea o mânie surdă. Mi-am zis, ce va face Dumnezeu acum? Acum trebuie să cadă foc din cer. Dar n-a căzut foc din cer, doar ploaia cădea cu găleata, iar chipul Mântuitorului răstignit zăcea în noroi. De departe am auzit un răzbat jocoritor și atunci mi-a trecut dintr-o dată prin minte. Lucrurile nu vor rămâne așa. Fiul lui Dumnezeu, care și-a dat viața pentru lume, nu va fi totdeauna disprețuit. Nu va rămâne așa. El nu vrea să-și manifeste aici puterea și gloria lui. Dar vine ziua și este foarte logic când lumea aceasta care l-a disprețuit va trebui să vadă că el a fost singura șansă pentru noi oamenii și că el e împăratul lumii. El va veni iarăși în glorie. Și pe când stăteam acolo în ploaie împreună cu mica mea adunare, cu piața tristă și cu crucifixul în băltoacă, pregătindu-mă să mă întorc în sălița noastră, m-am bucurat pentru prima oară cu adevărat de mesajul Iisus vine iar. M-am dus la pupitru, am deschis la Matei 24 și am citit. Și vor vedea pe Fiul omului venind pe norii cerului cu putere și cu o mare glorie. De atunci n-am încetat să mă bucur. Știți, când văd cum e disprețuit Mântuitorul meu, Mântuitorul care mă salvează de la moarte, care iartă păcatele, care mântuiește și face fericit pe cineva, atunci mă bucur că vine ziua când îi va cădea de pe umeri haina disprețului și va reveni în glorie. Când am intrat pentru prima oară în marea sală, Weigelhaus, casa noastră de tineret din Essen, era un singur tablou pe perete. În sala cea mare, în care se adună multe sute de tineri, atârna un tablou cu a doua venire a Domnului Isus. În partea de jos se vede un oraș deasupra norii, iar pe nori un cal alb și pe cal e el, împăratul, cu mâna ridicată, care a fost răpunsă la cruce. Întorcându-mă spre predecesorul meu, pastorul Weigel, am spus, e singurul tablou pe care l-ai agățat pe perete? Nu e cam curios pentru o casă de tineret? Eu unul aș fi ales altceva. Atunci el mi-a explicat. Dragă frate Bush, toată săptămâna tinerii sunt în birouri, în școli, în fabrici, în mină. Când îl mărturisesc acolo pe Iisus, primesc numai batjocură și dispreț. Iar dacă nu vor să păcătuiască împreună cu ceilalți, sunt luați în râs și atacați. Atunci devin adesea descurajați. Și când vin în această sală, tabloul are menirea să liniștească, că Iisus învinge, este pecetuit pentru veșnicie. A lui va fi tot pământul. Cât de minunată e această mare nădejde, am experimentat eu însumi în viața mea. În timpul celui de-al treilea Reich am fost arestat la Darmstadt, după ce vorbisem despre Isus într-o mare adunare. Ședeam în mașină, în spate, lângă comisarul SS. În jurul nostru stăteau sute de oameni. Omul SS de la volan a primit ordinul, dă-i drumul, dar motorul a refuzat să pornească. Era cu siguranță o mașină bună, dar motorul nu pornea. Demarează odată, striga comisarul, dar motorul refuza. Și iată că, din mijlocul mulțimii, un tânăr a urcat pe treptele bisericii și a început să cânte cu voce pătrunzătoare pe deasupra mulțimii. Că Iisus învinge este pecetluit din veșnicii. A lui va fi tot pământul, căci totul e după moartea lui în mâna lui predat. După lupta de pe cruce, el s-a înălțat pe tron. Da, Iisus e învingător. Apoi a dispărut în mulțime. În sfârșit, motorul a pornit. Atunci spun comisarului, bietul de dumneavoastră, eu sunt totuși de partea învingătorilor. El dă din umeri și murmură. Și eu făceam odată parte din Uniunea Creștină a Tinerilor. Așa, spun eu, și astăzi arestați pe creștini? Îmi pare rău pentru dumneavoastră, n-aș vrea să schimb cu dumneavoastră. Apoi am plecat spre închisoare.
dar orizontul meu se lărgise. Aveam înaintea mea glorioasa perspectiva revenirii lui Isus. Cu cât vremurile devin mai grele, cu atât mai importantă e așteptarea venirii lui Isus. Vedeți, această revenire a lui Isus în glorie pe acest pământ va fi a treia venire a lui Isus. El a venit prima oară ca om. Atunci a stat ca prunc în Iesla din Betleem, născut din Maria. Acest lucru îl sărbătorim la Crăciun, dacă știm cel puțin despre ce este vorba, și anume că Fiul lui Dumnezeu a devenit om, ca să facă din noi copii al lui Dumnezeu, ca să devină fratele nostru. Acum, astăzi, Isus este prezent în Duh. El a spus, iată, eu stau la ușa inimii voastre și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Înțelegeți de ce se face evangelizarea? Noi vrem să-L ajutăm pe Domnul Isus ca să poată veni acum la voi. În Biblie scrie, dar tuturor ce l-au primit le-a dat puterea să devină copii al lui Dumnezeu. Voi trebuie să vă deschideți inima. A doua venire a lui Isus va fi răpirea. Și el vine a treia oară în glorie, aici, pe acest pământ. Vedeți, așa este logic. În clipa revenirii sale vom fi trecut prin toate sistemele de guvernare, monarhie constituțională, monarhie absolută, democrație prezidențială și democrație populară, dictatură și mai știu eu ce. Și ne vom fi dat seama că toate nu valorează prea mult. Va trebui atunci ca Isus, împăratul meu, să vină și să arate că el știe să guverneze. 2. Ce precede revenirea lui Isus? Biblia spune că istoria își va continua cursul o bucată de vreme peste veacuri. Dar apoi începe aproape pe neobservate o perioadă în care ea se va apropia de sfârșit. Pentru această perioadă vreau să folosesc o expresie care nu se află în Biblie și să o numim epoca sfârșitului. Biblia spune, vine o vreme de haos și confuzie globală, o epocă în care oamenii nu vor mai face față problemelor lor. În această perioadă se arată neputința și confuzia oamenilor. Domnul Isus însuși a arătat 4 trăsături caracteristice ale acestei perioade de sfârșit. El spune, această epocă a sfârșitului e caracterizată prin haos politic. Isus o exprimă astfel. Un popor se va ridica împotriva altui popor și o împărăție împotriva altei împărății. Nu a mai existat încă niciodată o epocă în care diplomații să fi ținut atâtea conferințe costisitoare ca în timpul nostru. Și încă n-a existat o perioadă în care să se facă atâta înarmare cu banii popoarelor ca în zilele noastre. Cu sumele investite în armamentul atomic s-ar putea construi orașe și astfel să se rezolve problema locuințelor. În loc de asta se spune trebuie să ne înarmăm. Cel mai mic stat trebuie să aibă bombă atomică și totuși dorința de pace a popoarelor n-a fost niciodată așa de mare ca astăzi. Nimeni nu mai vrea război, dar fiecare se înarmează nebunește. Prin asta se recunoaște haosul politic al epocii sfârșitului. A doua caracteristică pe care o numește Isus e confuzia pe tărâm economic. Isus spune, vor fi foamete și vremuri grele. Sunt destule alimente pentru ca toți oamenii să se sature și totuși n-au existat niciodată atâția economiști cu studii ca în zilele noastre. Încă niciodată n-a fost așa de complexă economia mondială și totuși, după relatările ONU, se pare că mai mult de jumătate din populația globului suferă de foame. Oare într-o societate așa de înalt civilizată ca a noastră, în care există atâtea bunuri, n-ar trebui ca oamenii să se poată sătura? Dar asta nu ne reușește. Confuzia și haosul economic cresc. A treia caracteristică pe care o numește Isus pentru epoca sfârșitului în care oamenii nu mai fac față problemelor este haosul religios. Isus o exprimă astfel. Vor zice, iată, aici e Hristos, acolo e Hristos. De curând, un tânăr mi-a spus, ce să mai cred? Sunt romano-catolici, greco-catolici, reformați, luterani, unitarieni, metodiști, baptiști, Armata Salvării, Pentecostal, Martorii lui Jehova, islamism, budism, etc. Ce să cred atunci? Eu am râs și i-am spus, tinere, nu-ți pierde curajul, o să fie și mai rău. Așa o prezice Biblia. Aceasta e caracteristica epocii sfârșitului, pentru că oamenii nu se mai orientează după cuvântul lui Dumnezeu, diavolul îi dezorientează, iar Dumnezeu îngăduie acest lucru.
Aici e Hristos, acolo e Hristos. Confuzia și învălmășeala religioasă e îngrozitoare. Când văd adesea cum aleargă oamenii din orașele mari de la o senzație religioasă la alta, atunci mi se ridică părul în cap. Apropo, vreau să profit de ocazie și să-ți spun că niciun evanghelist nu te poate mântui. Dacă nu-l găsești singur pe Mântuitorul, atunci ești sortit pierzării veșnice. Iar a patra caracteristică a epocii sfârșitului este: poporul risipit al lui Israel este adunat din nou în Palestina. Pentru mine, unul din semnele cele mai uluitoare ale apropierii sfârșitului este existența statului Israel. Unii spun că nu e un semn, dar când m-am oprit recent la granița elvețiană și am văzut în fața mea o mașină cu însemnele statului Israel, atunci a trebuit să mă gândesc: se împlinesc promisiunile biblice. Numerele de mașină o proclamă. Tatăl meu mi-a povestit că în anul 1899 li s-a oferit evreilor ca pământ de azil insula Madagascar. Însă evreii au spus: nu, noi avem o promisiune în țara părinților noștri. Dar întreaga lume a fost de părere: așa ceva este imposibil. Astăzi însă există un stat Israel. Epoca sfârșitului e deci caracterizată prin aceea că omenirea, cu tot progresul, devine tot mai confuză și nu-și mai poate stăpâni problemele. Neputința omenească se vădește. Cât timp durează această epocă, nu vă pot spune. Biblia nu ne dă date. Ea însă ne îndeamnă: vegheați. Pavel spune despre ucenicii lui Isus: noi nu suntem din aceia care dorm, ci suntem fii ai zilei și ai luminii. Dar când această epocă de confuzie a ajuns la culme, atunci, înainte de revenirea lui Isus, e perioada Anticristului, pe care o voi numi timpul sfârșitului. Noi trăim încă de pe acum confuzia epocii sfârșitului și această confuzie strigă după omul cel puternic. Lumea strigă deja acum după omul puternic. Iar când confuzia a ajuns la culme, atunci vine omul puternic și mare care se numește Salvatorul lumii. El nu e Hristos, ci Anticristos. Atunci urcă din mare, așa spune Biblia, un dictator și ia în mână domnia asupra lumii. Noi îl numim Anticrist. Sub el, lumea se va mai unifica odată. Această perioadă a istoriei e caracterizată prin încăpățânarea oamenilor. E ultima încercare a lumii de a se salva, singură cu politică și programe economice. Biblia descrie fascinant această ultimă dictatură. Ea folosește în legătură cu aceasta o vorbire simbolică. Trebuie să capeți lumină de la Duhul Sfânt ca să o înțelegi. Vreau să vă spun cum vorbește Biblia despre Anticrist, acest ultim tiran. Profetul Ioan ne spune: și am stat pe nisipul mării. Dintr-o dată se urcă din mare o fiară, o bestie monstruoasă cu multe capete, diademe și un bot uriaș care hulește mult. Cum să înțelegem această imagine impresionantă? Marea este imaginea lumii popoarelor. Cine a fost pe mare știe cât de neliniștită e, ba chiar că nu se liniștește niciodată. La fel, nici lumea popoarelor nu se liniștește niciodată. Permanent e agitată. Ultimul salvator mondial urcă de aici. Toți marii politicieni din ultimile decenii au apărut pe scenă ca niște salvatori. Ei toți au urcat din Marea Popoarelor. Micul corsican Napoleon, micul caporal din primul război mondial Adolf Hitler, cizmarul Stalin. Toți sunt predecesori ai Anticristului. Ei vin de jos, iar poporul exclamă fericit: unul de-al nostru. Dar Mântuitorul meu, Iisus Hristos, nu vine din Marea Popoarelor, ci din lumea lui Dumnezeu. El este Fiul Dumnezeului celui viu. Anticristul e numit fiară. Ce să însemne aceasta? Despre oameni se spune în Biblie: Dumnezeu l-a făcut pe om după chipul său. Cu cât mă întorc mai mult spre Dumnezeu, cu atât mai uman devin. Cu cât întoarce omul mai mult spatele lui Dumnezeu, cu atât mai bestial devine. Marele dușman al creștinismului, Nietzsche, spune: cel mai nobil om e bestia cea mai blondă. El a înțeles asta. Anticristul va fi un om care se va fi lepădat total de Dumnezeu. El are pe Dumnezeu împotriva lui și este de aceea fiara, bestia fără inimă. El este un animal cu multe capete. Ce vrea asta să însemne? Asta vrea să spună că el nu e prost. Oamenii vor spune: are materie cenușie, el are și un bot de leu. Asta înseamnă că el va umple lumea cu propagandă.
Am avut deja o senzație a acestui botișor de leu când l-am auzit urlând în toate difuzoarele. Pot să-mi închipui nivelajul făcut de propaganda nebună atunci când va veni Anticristul. Și ea va cunoaște succes de plin această ultimă încercare a omului de a salva lumea fără Mântuitorul lui, Domnul Iisus, deci fără pocăință și convertire. Și toate problemele vor fi rezolvate. Vor fi rezolvate problemele politice, deoarece Anticristul creează o împărăție mondială, și problemele economice sunt rezolvate. Toți primesc cartele de alimente, vor fi rezolvate și problemele religioase. Eu sunt salvatorul lumii, spune Anticristul, deci mie să vă închinați. E neliniștitor să vedem cu câtă repeziciune ne îndepărtăm spre acest timp al finalului. În timpul acestei perioade de sfârșit, lumea întreagă va fi supusă Anticristului. Numai creștinii vor spune, noi nu ne închinăm. Fiecare trebuie să poarte un semn pe frunte, dar creștinii vor spune, nu, noi avem un mântuitor și acesta e Isus. Și apoi urmează o persecuție. Există un cuvânt în Biblie care sună astfel: cine nu primește acest semn, acela nu poate nici să vinde, nici să cumpere. Cu privire la aceasta, un exegent din Suabia, pe nume Auberlen, scria acum 150 de ani: nu înțelegem prea bine sensul acestor cuvinte, dar când vine clipa, împrejurările vor clarifica ideile. Și noi înțelegem acest lucru, căci cunoaștem deja câteva regimuri totalitare. Noi știm ce înseamnă aceasta. Un asemenea om nu mai capătă permis de ședere, cartelă de pâine, loc de muncă. El poate să creadă ce vrea, dar e fără țară și fără drepturi, și asta se întâmplă deja sub ochii noștri. Când am citit aceasta, am fost zguduit și mi-am zis: și când te gândești că există oameni care cred că Biblia este depășită? Nu, Biblia nu e depășită, ci ideologiile noastre sunt demodate. Biblia ne călăuzește în viitor. Anticristul va tolera totul, în afară de mărturia adusă adevăratului Salvator și eliberator Domnul Iisus Hristos. De aceea va exista încă o dată o mare persecuție a creștinilor. Am povestit odată copiilor mei despre aceste lucruri. Atunci fata mea cea mică a început să plângă. Copiile, am întrebat-o eu: de ce plângi? Asta poate să se întâmple în orice zi, a răspuns ea suspinând. Da, am spus eu, poate. Și ce se va întâmpla dacă nu voi putea rămâne credincioasă Domnului? Atunci am explicat, asta ar fi groaznic. Dar tu ai nevoie de un singur lucru, să rămâi doar astăzi strâns legat de el. Acest timp al sfârșitului poate să vină peste noi începând cu ziua de mâine. Atunci nu mai avem nicio șansă să-L găsim pe Iisus. Atunci nu se mai țin servicii religioase. Atunci clopotele vor fi topite și prelucrate în statui spre gloria Anticristului. Atunci se vor face muzee din biserici în care vor fi expuse fotografii din vremea tinereții Anticristului. Oamenii vor cere atunci în zadar un cuvânt de mângâiere, dar pentru că au respins pe singurul mângâietor, pe Iisus, altul nu mai există. Am citit în profetul Ieremia: pentru că m-ați lepădat, vorbește Domnul, nu mai este pentru voi niciun mângâietor. Omul este atunci în toată nemângâierea și disperarea lui la discreția oamenilor. Eu cred că creștinii se pot socoti fericiți, chiar dacă ar trebui să moară. Ei au un mângâietor în această perioadă groaznică. Am fost mișcat citit cuvântul lui Isus. Oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care au să se întâmple pe pământ. Iar Apocalipsa lui Ioan spune: Anticristul va umple lumea cu muzică și fanfară și cu steaguri. M-am gândit cum să împaci aceste două afirmații. Pe de o parte se vorbește despre teamă și așteptare și apoi totuși de succese mari. De când am trăit însă anul 1933, știu că lumea poate fi plină de urale, muzică, de fanfare și steaguri și totuși plină de teamă și de așteptarea lucrurilor care au să vină. Dar când Anticristul se află în culmea puterii lui, când triumfă și crede că a terminat-o cu Iisus Hristos, atunci intervine Dumnezeu. Iisus vine iarăși în glorie. Despre Anticrist nu se mai spune mare lucru, căci Iisus îl va nimici cu suflarea gurii sale. Cu cât mai întunecate vor deveni vremurile, cu cât se precizează mai mult contururile înspăimântătoare ale confuziei omenirii și ale domniei Anticristului, cu atât mai mult vor ridica capul oamenii care citesc Biblia. Ei așteaptă reîntoarcerea lui Isus. 3. Ce se întâmplă după revenirea lui Isus? Și aici, Biblia nu trasează decât liniile mari. Ea spune mai întâi că Isus va domni 1000 de ani pe acest pământ ca împărat.
Probabil că și aceasta e tot o vorbire simbolică și înseamnă că Isus va domni o perioadă lungă. Eu cred că totul e logic. Mai întâi survine dezvăluirea confuziei omenești. Apoi urmează ultima încercare a încăpățânării omului de a salva lumea și apoi trebuie să domnească împăratul meu. Și el poate să o domnească. Mergeți numai în căminele unde domnește Isus. Da, există și azi cămine unde domnește Isus. Încă de la intrare veți simți, aici e o altă atmosferă. Am cunoscut odată o tânără pereche. Într-o zi, el a venit la mine și mi-a spus: aș vrea să capitulez înaintea lui Dumnezeu. Până acum am fost un ateu. Am vorbit public împotriva lui. Acum nu mai pot. Și apoi s-a descărcat. Mi-a mărturisit eșecul căsniciei lui. El spunea: vroiam să arăt lumii că și fără Dumnezeu poate exista o căsnicie fericită. Și acum totul se dusese de râpă. Lângă cadavrul primului lor copil s-au pătut. Și acum el recunoștea: Dumnezeu este împotriva noastră, ridic steagul alb. Înmormântarea copilului pe care am ținut-o atunci a fost tulburătoare. Aici sicriul copilului, într-o parte bărbatul cu ceata lui. În cealaltă parte tânăra femeie drăguță strângând din dinți cu anturajul ei. 2 lumi, 2 partide și între ei copilul mort. A durat apoi mai mult de 1 an până ce femeia a ajuns la credința în Domnul Isus. Nu uit cum mi-a scris într-o dimineață de Paști. A înviat și în inima mea. Apoi s-au căsătorit, trăiau în concubinaj și acum au început din nou de la zero. Erau oameni independenți și inteligenți, dar acum trăiau într-o armonie minunată. Soțul mi-a explicat într-o zi cum s-a făcut asta. Vedeți, la noi altădată totul mergea prost și acum de ce merge bine? El a răspuns strălucind, pentru că acum Iisus conduce la noi. Acum nu mai spune soția mea eu conduc și eu nu mai spun eu conduc, ci acum întrebăm ce vrea Iisus și atunci merge. Atunci m-am gândit, dacă Iisus conduce deja aici în cămine așa de frumos, de bine, de minunat, ce va fi atunci când va fi El împărat pe pământ? Această împărăție de 1000 de ani va fi ceva minunat. Știți, Iisus e împărat. O, ce zi măreață, Iisus Hristos ca soare. După ce Iisus a domnit, această omenire fericită este pusă încă o dată la probă, dacă inimile sunt într-adevăr transformate. Diavolul va fi deslegat și atunci se va arăta că inima omului nu s-a schimbat în fond și că omenirea a rămas aceeași. Biblia arată că va mai fi o ultimă revoltă împotriva lui Dumnezeu și apoi vine sfârșitul lumii. Sistemul solar se va dezintegra, cerul și pământul vor trece și apoi, se spune, apoi am văzut un tron mare și alb și pe cel ce ședea pe el. Și am văzut pe morți, mari și mici, stând în picioare înaintea lui Dumnezeu. Niște cărți au fost deschise. Oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în lacul cu foc. M-a întrebat cineva odată, cine stă atunci pe tron dacă totul a trecut? I-am răspuns, nu-ți fă griji de asta. Grijește-te mai degrabă de felul cum vei sta în fața acestui tron. Cineva poate să se piardă. Eu aș vrea mai degrabă ca acest adevăr groaznic să nu existe în Biblie. Dar în viața noastră există această posibilitate înspăimântătoare. Noi putem fi pierduți pe veci. Trebuie să vă spun aici o istorioară. Într-un castel scoțian s-a dat o recepție. Discuția a ajuns la creștinism. Invitații erau așezați în jurul căminului unde ardea un foc mare. Atunci, un domn bătrân și foarte elegant, adresându-se stăpânei casei, a spus: deduc din cuvintele dumneavoastră că sunteți creștină. Credeți sincer tot ce scrie în Biblie? Da. Că morții învie? Da. Și că toți vom fi judecați? Da. Și că cine nu e găsit scris în cartea vieții va ajunge în iad? Da, cred. Atunci omul se scoală și traversează sala. Într-un colț este o colivie cu un papagal cu pene ondulate. El ia papagalul din colivie, se duce spre cămin și face o mișcare de parcă ar vrea să arunce pasărea în foc. Speriată, doamna îl apucă de braț și spune: ce faceți, biata pasăre? Atunci domnul râde: vedeți, doamnă, vă e milă de pasărea aceasta. Și cel pe care îl numiți Dumnezeul dragostei ar arunca milioane de ființe în iad? Ciudată dragoste mai e și asta. O clipă domnește tăcere, apoi doamna spune: vă înșelați, Dumnezeu nu aruncă pe nimeni în iad. Noi înșine alergăm într-acolo. Dumnezeu vrea ca toți oamenii să fie mântuiți, salvați. Biblia ne arată referitor la judecata lumii un tablou zguduitor. Vedem scaunul de judecată al lui Dumnezeu
și am văzut pe morți, mari și mici, stând în picioare înaintea lui Dumnezeu. Cum respinge omul cu toată puterea acest mesaj al judecății? Acesta nu e adevărat. Unul dintre tinerii mei prieteni a fost întrebat la fabrică de un coleg: crezi cu adevărat în judecata de apoi? Da, cred. Celălalt și-a bătut joc. Fii atent, câți oameni trăiesc acum pe pământ și câți au trăit până astăzi. Și acum imaginează-ți că fiecare din ei trebuie să fie judecat. Cât timp o să dureze? La asta tânărul i-a răspuns: când o să vină acel ceas, vom avea tot timpul, pentru că nu vom mai avea altceva de făcut. Da, Dumnezeu are și atunci timp pentru noi. Aici Dumnezeu ne arată pentru ultima oară că ne ia în serios când ne judecă pe fiecare în parte. Dumnezeu ne-a arătat că ne ia în serios când Fiul Său a murit pentru noi. Iar dacă tu nu-ți iei viața în serios și o irosești în păcat și ușurătate, Dumnezeu te ia în serios. Aceasta se va arăta în ziua judecății. Istoria despre viitor din Biblie se încheie astfel. Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou în care locuiește dreptatea. Și apoi Biblia ne zugrăvește această lume nouă în culori suprarealiste, care scot în evidență un singur lucru: Dumnezeu și-a atins scopul. Iar cei care se află în cartea vieții populează lumea cea nouă și vor fi asemenea lui, asemenea Fiului lui Dumnezeu. O lume fără poliție, fără închisori, fără păcat, fără moarte, fără judecată, fără satana, fără război, fără durere. Tu însuți trebuie să citești aceste minunate capitole, Apocalipsa 21 și 22. Sunt imagini suprarealiste care ne depășesc înțelegerea, căci noi nu cunoaștem decât lumea păcatului, a morții și a suferinței. Eu aș vrea să fiu în această lume nouă a lui Dumnezeu. Tu nu? 4. Ori. Aș vrea acum să trag o concluzie la ceea ce v-am scris. Vedeți? Cu cât studiez mai mult acest tablou de sfârșit al Bibliei, cu atât sunt mai frapat de faptul că la sfârșit vor exista numai două feluri de oameni, salvați și pierduți. Iar dacă spui: mai nimeni în lume nu se preocupă de Isus, atunci pot să-ți răspund: pot să fie foarte mulți pierduți. Părinții noștri s-au rugat cu privire la împărăția lui Dumnezeu. De nu sunt mulți cei ce intră, ajută-mă să mă aflu printre cei puțini. La sfârșit există numai salvați și pierduți. Aici aș vrea să mai adaug ceva. Mai întâi un cuvânt despre cei pierduți. Prietenul meu, Paul Humburg, a povestit odată: am avut un vis. Era în ziua judecății. L-am auzit pe Iisus spunând celor pierduți: plecați de la mine, blestemaților. Așa scrie în Biblie. Și eu i-am văzut plecând cu capul plecat, speriați, deznădăjduiți. Apoi am observat cum unul din ei îl întreabă pe celălalt: ai văzut și tu? Da, a răspuns acela, și eu am văzut. Mâna care ne-a respins era străpunsă. Ea a fost străpunsă la cruce și pentru noi, dar noi nu am ținut seama de ea, iar acum suntem pe drept pierduți. Auzi, el a murit și pentru tine. E absolut indiferent dacă crezi sau ești ateu, dar trebuie să știi, Iisus a murit pentru tine. Vino acum la acest Domn, iar dacă spui sunt păcătos, atunci pot numai să-ți răspund: El caută tocmai pe păcătoși, ori păcătoși suntem toți. Iar dacă spune cineva că este perfect, atunci minte de îngheață apele și e la fel de pierdut ca acela care spune că nu are nevoie de mântuitor. Ei sunt așa de pierduți că nici nu-și dau seama că sunt pierduți. Și acum un cuvânt pentru cei salvați. Vedeți, în descrierea Bibliei despre lumea viitoare se spune că noua capitală, Ierusalim, are 12 pietre scumpe ca temelii. Și pe aceste pietre scumpe stau numele celor 12 apostoli, martorii Evangheliei. Am încercat să-mi imaginez asta. Pe una Petru, apoi Ioan, Iacov, iar pe alta scrie Matei. Știți de unde provenea Matei? El era un traficant teribil, un specialist al pieții negre și al escrocheriei. Într-o zi, pe când sta să-și facă ocupația lui murdară, Iisus trece pe lângă el și îi spune să-l urmeze. Atunci Levi, cum se numea el înainte, lasă totul baltă și merge după Iisus. El vede apoi pe Mântuitorul murind pentru el și după aceea înviat și reîntors în lumea lui invizibilă. El îl vede trimițând Duhul Sfânt. Mai târziu, prietenii lui îi spun: ai trecut prin atâtea când erai cu Iisus, de ce nu le scrii? Și asta a și făcut.
Așa a apărut Evanghelia după Matei, pe care o avem în Biblie și prin care milioane de oameni l-au găsit pe Isus. Noul lui nume, Matei, numele acestei lichele pe care a salvat-o Isus, stă în lumea cea nouă pe un loc proeminent. Atât de mare e harul lui Isus Hristos, cu atâta putere salvează El. Și acest har vrea acum să-și înceapă în tine lucrarea. Nu te împotrivi, e vorba de mântuirea ta, pentru acum și pentru veșnicie.